Amen. In our last presentation, În ultima noastră prezentare, we were speaking about early writings, page 277. am vorbit despre scrieri timpurii, 227 pagină. 200 nu-i 277. 277 pagină. And we began to lay out the line of history from 1844 to the present day. Și am aliniat istoria din 1844 până în prezent To show the work of the Christian churches in the United States. și să arătăm lucrarea bisericilor creștine în Statele Unite. And we can trace that history accurately Și putem trasa acea istorie în mod corect from the 1840s, 1850s, 1860s, până de la 1840, 50, 70, 60 then into the 1880s and 90s, până în 1880, 90 and then into the 1950s, și după care cam în 1950 and into our own present history now. până în istoria noastră prezentă acum. And we saw how those American churches had united themselves with the politics of that country, Și am văzut cum acele biserici s-au unit cu politica acelei țări and as Ellen White says, it was these additional corruptions which have entered those churches. și exact cum a spus și Ellen White, a fost o corupție adițională care a intrat în acele biserici. So I just want to read from another book to give a slightly different perspective. Aș vrea să citesc într-o altă carte care să dea o perspectivă diferită. This is great controversy. Tragedia veacurilor. Page 389, 389, paragraph 2. paragraful 2. Give it again. Give the reference again. Yeah. Give it again. 389, paragraful 2. Second angel's message of Revelation 14 was first preached in the summer of 1844. A doua solie îngerească a fost predicată mai întâi în vara anului 1844. It then had a more direct application to the churches of the United States. Cu această ocazie a avut loc o aplicație mai directă la bisericile din Statele Unite. Dropping down a little bit. But the message of the second angel did not reach its complete fulfillment in 1844. Mai jos, dar solia celui de-al doilea înger nu și-a atins împlinirea totală în anul 1844. The churches then experienced a moral fall. Bisericile au ajuns atunci la decădere morală, But that fall was not complete. dar aceasta nu era totală. As they have continued to reject the special truths for this time, they have fallen lower and lower. Atunci când ele au continuat să respingă adevărurile deosebite pentru vremea aceea, au decăzut din ce în ce mai mult. So in the framework of Ellen White, Deci, în ideea lui Ellen White, she can say, ea poate spune, but not yet can it be said that Babylon is fallen and she has made all nations drink of the wine. dar acum, totuși, încă nu se putea spune a căzut Babilonul, pentru că el a făcut ca toate popoarele să bea din vinul mâniei cu vie ei. She has not yet made all nations do this. El încă nu reușise să facă lucrul acesta cu toate popoarele. The spirit of world conforming and indifference to the testing truth for our time exists and has been gaining ground in churches of the Protestant faith in all the countries of Christendom. Spiritul asemănării cu lumea și al nepăsării față de adevărurile probatoare pentru timpul nostru există și a câștigat teren în bisericile protestante din toate țările creștinătății. And these churches are included in the solemn and terrible denunciation of the second angel. But the work of apostasy has not yet reached its culmination. Și aceste biserici sunt cuprinse în denunțarea solemnă și teribilă a celui de-al doilea înger. Dar lucrarea apostaziei încă nu a atins punctul culminant. So, in the great controversy statement, Deci, în afirmarea din tragedia veacurilor, she gives some additional details, but she broadens the horizon. ea dă câteva detalii adiționale și mărește astfel orizontul.
The churches that are there in 1844 are specifically the American churches, Bisericile care se aflau atunci în 1844 sunt în mod specific cele americane. and then quoting from Revelation 18, Și ea citează din Apocalipsa 18. it says that she has not made all nations drink. Spune că totuși încă nu a făcut toate popoarele să bea din vinul ei. And it tells you what this corruption is. Și îți spune ce înseamnă această corupție. It's world conformity Este conformarea cu lumea and indifference to the testing truth for our time. și indiferența față de adevărurile de testare pentru timpul nostru. So these churches have not paid attention to the testing truths. Deci bisericile din timpul acela nu au luat atenție la adevărurile de testare. And to state it plainly, the testing truths are the coming together of church and state. Și ca să spun simplu, adevărurile de testare înseamnă unirea bisericii cu statul. So conformity to the world and indifference to the truth have been gaining ground in these churches. Deci conformarea cu lumea și indiferența față de aceste adevăruri au luat rădăcini în aceste biserici. And this issue has spread from America to go all around the world. Și această problemă s-a răspândit de la America peste tot în lume. It says all the countries of Christendom. Spune că în toate țările creștinătății. So this is going to be a problem not only in the United States, Deci asta va fi o problemă nu doar în Statele Unite, but mostly also in Europe, dar mai ales în Europa. because that's where the centers of Christendom are. Pentru că acolo, în Europa, sunt centrele creștinătății. If you're only going to think of the Protestant churches, Dacă te vei gândi doar la bisericile protestante, because it says, pentru că spune have been gaining ground in churches of the Protestant faith. Spune că au câștigat teren în bisericile protestante. So the main centers of Protestantism are the United States and Europe. Deci centrele principale ale protestantismului sunt în America și în Europa, în Statele Unite și în Europa. There are other countries, but they're the two main continents. Mai sunt și alte țări, dar acestea sunt continentele principale. I'm sure some people would want to include Australasia in this story. Probabil unii oameni vor să includă și Australia în această problemă. We'll go to the next paragraph, Mergem la următorul paragraf, paragraph 3. paragraful 3, dar Bible- nu este 4. The Bible declares that before the coming of the Lord, Satan will work with all powers and signs. Biblia declară că înainte de venirea Domnului, Satana va lucra cu toată puterea, cu semne. And it says that those who have not received the love of the truth will not be saved, Iar aceia care n-au primit dragostea adevărului nu vor fi mântuiți. but they will receive strong delusion. Vor fi lăsați să primească o lucrare de rătăcire. Now, when this passage from 2 Thessalonians speaks about the truth Când acest pasaj din 2 Tesaloniceni vorbește despre adevăr and delusion, și rătăcire, this isn't just some generic truth or some generic delusion. nu se referă doar la niște rătăciri sau adevăruri generice. I think sometimes we just apply this in a generic sense, Cred că, în general, noi aplicăm acest lucru într-un sens generic, but we want to know what the truth is. dar noi vrem să știm care este adevărul. Ellen White tells us what the truth is in the paragraph before. Ellen White ne spune care este adevărul într-un paragraf precedent. Conformity to the world Conformitatea cu lumea and the testing truth for our time. și adevărul de testare din timpul nostru. So when it says that they don't have the love of the truth, Deci când spune că aceștia nu aveau dragoste pentru adevăr, it means they reject the testing truths. înseamnă că ei au respins adevărurile de testare. And if you reject the testing truths, Și dacă respingi adevărurile de testare, what ends up happening? ce vei ajunge să faci? That you end up conforming to the world. Vei ajunge să te conformezi cu lumea. So we want to understand what worldliness is. Noi vrem să înțelegem ce înseamnă acest cu lumea sau ce înseamnă lumescul. In 2015, În 2015, what did this movement say worldliness looked like? ce considera că simbolizează lumescul sau cum arăta lumescul? Ce credeam noi ca mișcare? Worldliness looked like a liberal presidency Noi consideram că lumescul se referă la o președinție liberală that didn't care about biblical norms, căreia nu îi păsa de normele biblice, allowed marriage between people of the same gender,
aproba căsătoria între oameni de același gen, said that everyone has to share the same toilets, care susținea că fiecare putea să folosească aceleași băi. people thought that that is what worldliness is. Oamenii de atunci credeau că asta simbolizează lumescul. If you ask conservative Adventists, Dacă întrebi adventiștii conservativi, what do they say worldliness is? ce spune că este lumescul? Having drums in the church, A avea tobe în biserici, having a relaxed standard, people eating what they want. să aibă, nu știu, un standard așa relaxant, oamenii să mănânce ce vor ei. We say that the world has entered into the church. Noi spuneam, sau ei spun că lumea începe să intre în biserică. We have no standards. Nu avem niciun standard. That's what most people's definition of worldliness is. Aceasta era definiția lumescului făcută de majoritatea oamenilor. Now, Ellen White speaks about conformity to the world and rejection of the testing truth. Ellen White spune așa, conformitate cu lumea și respingerea adevărului de testare. That they don't love the truth. Ei nu iubeau adevărul. Now, if we want to understand what worldliness is, Dacă noi vrem să înțelegem ce înseamnă lumesc, from a prophetic perspective, not a moral one, dintr-o perspectivă profetică, nu una morală, so we would say, do you want to follow the world or you want to follow the church? am spune, tu vrei să urmezi lumea sau vrei să urmezi biserica? If you follow the world, that would be worldliness, wouldn't it? Atunci, dacă tu urmezi lumea, înseamnă că ești lumesc, nu-i așa? If you follow the church, that would be churchliness, Dacă tu urmezi biserica, asta înseamnă religiozitate. which is not a word. So what does worldliness look like Cum ar arăta lumescul? in the framework that we need to understand it? Într-un cadru în care noi trebuie să înțelegem. The world, Lumea, governments of this world, guvernele acestei lumi, what are they going to make people do? ce vor determina să facă oamenii? Follow a Sunday law. Să urmeze o lege duminicală. However you want to understand what the Sunday law is, even if you just take it as the literal Sunday law, that's what they want you to follow. Indiferent la ce te gândești tu când vezi legea duminicală, chiar dacă o e literal, ei asta vor să facă. So if you conform to the world, Deci dacă tu ești conform cu lumea, what are you conforming to? cu ce te conformi de fapt? Their beliefs and their practices. Cu crezurile și practicile lor. And what is their belief and practices? Și ce sunt crezurile și practicile? That you need to worship on Sunday. Acestea se referă că tu trebuie să te închini duminica. Or you'd have a very strict conservative perspective of how we should behave. Sau să ai o perspectivă conservatoare foarte strictă cum trebuie să te comporți. Worldliness, Lumescul, in the framework that we need to understand it, în modul sau cadrul în care noi trebuie să-l înțelegem, is not women dyeing their hair or wearing makeup. nu înseamnă că femeile trebuie să-și vopsească părul sau să poarte machiaj. It's not Adventists playing rock music or having drum kits in the church. Nu se referă la adventiștii care ascultă muzică rock sau au tobe în biserică. It's not Adventists eating food that they're not supposed to eat. Nu se referă la adventiștii care mănâncă mâncare pe care nu trebuiau să mănânce. This is not a discussion on the rights and wrongs of those issues. Asta nu este o discuție despre bunele și relele acestor probleme. This is a prophetic understanding of what worldliness looks like. Noi trebuie să avem o înțelegere profetică a ceea ce înseamnă lumesc. I would argue Eu aș argumenta that worldliness că lumescul is conforming to the world. este conformarea cu lumea. And if you conform to the world, Dacă te conformi lumii, the opposite of that opoziția acestui lucru is obviously not conforming to the world, înseamnă să nu te conformezi cu lumea. which means accepting the testing truth. Înseamnă să accepți adevărul de testare. So you either accept the testing truth Deci ori accepți adevărul de testare, or you conform to the world. ori te conformi cu lumea. Now, the purpose of us coming together into this movement Scopul nostru, venirii noastre aici în această mișcare, is not so much to uphold these strict moral codes. nu este neapărat să avem aceste coduri morale stricte, nu e scopul nostru. It's to identify and warn people about the testing truth. Este să identificăm și să avertizăm oamenii despre adevărurile de testare. The testing truths in the context of what we understand. În contextul în care noi le înțelegem.
would be the truths that Babylon promotes. Acestea ar fi adevărurile pe care Babilonul le promovează. We've listed them earlier on. Am ascultat mai devreme Time setting, setarea datelor, spiritualism or the state of the dead, spiritismul sau starea morților and the breaking down of God's commandments, și distrugerea legii lui Dumnezeu, which Ellen White refers to as minimizing the importance of the fourth commandment and promoting Sunday sacredness. Pe care Ellen White o identifică distrugerea celei de-a patra legi sau porunci și inducerea legii duminicale. So let me summarize. Lăsați-mă să rezum. The strong delusion that comes Marea rătăcire care va veni is that people do not believe the testing truths. este că oamenii nu vor mai crede adevărurile de testare. They believe a lie, Ei vor crede o minciună. and therefore they come under this delusion De aceea ei vin sub această rătăcire that they're actually serving God when they're not serving Him. prin care ei vor crede că îi servesc lui Dumnezeu, dar de fapt nu îi servesc lui. Isn't that what a delusion is? Nu asta înseamnă o rătăcire. You actually think something that is not real. Tu te gândești la ceva care de fapt nu este real. So if you're in a delusion, Deci dacă tu ești într-o rătăcire, you would think you're telling the truth, but you're lying. ai crede că tu spui adevărul, dar de fapt minți. You would think that you're serving God, but you're not. Ai crede că de fapt tu îi slujești lui Dumnezeu, dar nu îi vei face asta. If you compare and contrast, that's what a delusion would be. Dacă compari și contrastezi, cam asta înseamnă o rătăcire. So it becomes a religious phenomena. Devine un fenomen religios. When we start thinking about this religious experience Când am început să ne gândim la această experiență religioasă, that people are deluded about, cu privire la ele, oamenii sunt rătăciți. if we believe that this is a Sunday law period, Dacă noi am crede că aceasta este o perioadă a legii duminicale, then we know what the delusion is. atunci vom ști că ce înseamnă o rătăcire. We know what the rejection of the testing truths are. Vom ști care sunt respingerile adevărului de testare. These churches Aceste biserici who have joined with the Republican Party, care s-au alăturat Partidului Republican, what do they believe is happening? ce credeai că se întâmplă? That they're making America great, Ei se gândesc că vor face America mare. and America is the land that trusts in God. Și America este țara care se încrede în Dumnezeu. If you trust in God Dacă te încrezi în Dumnezeu and you become great, și devii mare, who made you great? cine te-a făcut mare? God made you great. Dumnezeu te-ar fi făcut mare. So this is how the integration of church and state comes together. Cam așa explicăm unirea între stat-biserică. And what does it look like in this history Cum ar arăta în istoria noastră? to make America great, Să face America mare? or for church and state to come together, Sau cum ar arăta unirea între stat-biserică? or to reject the testing truths? Sau respingerea adevărului de testare? You just have to go to the politics Trebuie doar să te uiți la politică. over the last 5 years and you will see what it is. În ultimii ani și vei vedea ce înseamnă asta. It's these doctrines that we have spoken about, Sunt aceste doctrine despre care am vorbit, conspiracy theories, teorii conspiraționale, which is basically telling lies to get the result that you want. care înseamnă să spui minciuni pentru a dobândi rezultatul pe care tu îl dorești, The issue of racism or nationalism, problema rasismului și naționalismului and the subject of gender inequality. și subiectul inegalității între genuri. Now, this church-state relationship believes that what they're doing is correct. Deci această relație stat-biserică se gândesc că ceea ce fac ei este corect. And what they're actually doing is rejecting the testing truths. Și ce fac ei de fapt este să respingă adevărul de testare. The testing truths are the ones we've spoken about. Adevărul de testare despre care am vorbit deja. In our history, there is no law about Sunday, În istoria noastră nu este nicio lege cu privire la duminică, but there are plenty of issues dar sunt multe probleme that are dealing with those three subjects that we've just mentioned: care au de face cu aceste trei subiecte pe care le-am menționat. conspiracies, race, and gender. Conspirații, rasism și gen. And the present government is in a delusion, thinking it's doing right.
Guvernul prezent este într-o rătăcire, se gândește că face ceva corect. But the problem is, Dar problema este there are many people in this movement who also believe that they're doing right. că sunt mulți oameni în biserica noastră care și ei de asemenea se gândesc că ceea ce fac ei sunt corect. E corect. What we've ended up doing is entering ourselves into a delusion Și ceea ce ajungem să facem este să ne introducem pe noi înșine într-o rătăcire, because we don't love the testing truth, pentru că noi nu iubim adevărurile de testare, because we don't understand them. pentru că nu le înțelegem. Just going to read on. Să continuăm să citim. Having made this comment, Am făcut acest comentariu. she says, not until this condition shall be reached and the union of the church with the world shall be fully accomplished throughout Christendom will the fall of Babylon be complete. Ea face următorul comentariu. Până când această stare nu va fi atinsă, iar unirea bisericii cu lumea nu va fi realizată de plin în toată creștinătatea, căderea Babilonului nu va fi totală. The change is a progressive one and the perfect fulfillment of Revelation 14 verse 8 is yet future. Schimbarea este progresivă, iar împlinirea desăvârșită a profeției din Apocalipsa 14:8 este încă în viitor. So I want to add one more thought. Aș vrea să mai adaug un gând. We've got Revelation 14 here and Revelation 18. Avem Apocalipsa 14 aici și Apocalipsa 18. What we've just read Ceea ce tocmai am citit is that Revelation 18 came in this history, but it wasn't fulfilled. este că Apocalipsa 18 a venit în această istorie, dar nu a fost încă împlinită. It didn't come to its perfect completion. Încă nu a ajuns la sfârșitul ei complet. Revelation 14 will be perfectly fulfilled at the end of the world. Apocalipsa 14 va avea o împlinire perfectă la sfârșitul lumii. So, Revelation 14 verse 8, Deci Apocalipsa 14 versetul 8, in the Millerite history, în istoria milerită, is imperfect. este imperfect împlinirea. And Revelation 18 Și Apocalipsa 18, verse 2 versetul 2, is the perfect fulfillment este împlinirea perfectă of the second angel's message. a celei de-a doua sori îngerești. So Revelation 18 verse 2 is when Revelation 14 is perfectly fulfilled. Deci Apocalipsa 18, versetul 2, este acel moment când Apocalipsa 14 este cu totul în mod perfect împlinit. Now, if we don't understand how fractals work, Dacă noi nu înțelegem cum funcționează fractalii, and many people say that they do, but I think often we are not really conversant in them, și mulți oameni zic că înțeleg, dar cred că de multe ori nu înțelegem cum funcționează, then we would know atunci am ști that we're in this history here. că noi ne aflăm în această istorie aici. 1798, 1798, 1844, 1844, Sunday law, legea dominicală, close of probation, închiderea timpului de probă, loud cry, marea strigare, second advent. a doua venire. We're in this history here, Noi suntem în această istorie aici, in this nebulous time period, în această perioadă de timp nebuloasă. in the framework of Ellen White. În cadrul lui Ellen White, This is the former rain. aici avem ploaia timpurie. So we're right here in this history, Deci noi suntem chiar aici, în această istorie. 14 to 19, Anii... 2000. În anii 2014-2019. We call this the Sunday law history, Noi numim această istorie istoria legii duminicale, or the loud cry, sau marea strigare, or the latter rain. sau ploaia târzie. And in this history, În această istorie, in this scale, în această scară, Revelation 14 has not reached its perfect fulfillment yet. Apocalipsa 14 încă nu și-a adus la o îndeplinire perfectă lucrarea, It will reach its perfect fulfillment here, își va îndeplini perfect lucrarea aici, when we have a worldwide message to give. când vom avea un mesaj mondial de dat. At the moment, În moment, the message is not worldwide. în acest moment, mesajul nu este unul mondial. Not in its fullest sense. Nu în sensul complet. I can't just say that the message is solely directed to the United States because it's already occurring in different countries. Nu pot să spun că mesajele sunt doar
la nivelul Statelor Unite, pentru că acest mesaj sau mesaje deja se împlinesc și în alte țări. We see it most clearly being fulfilled in the United States, Vedem împlinirea acestor mesaje cel mai clar în Statele Unite, that we have church and state having come together. acolo unde biserica și statul se unesc. The Republican Party is in power. Partidul Republican este împuternicit. It's fulfilling the wishes and the desires of the Protestant churches. Împlinește dorințele bisericilor protestante. Those plans and schemes that have progressively been enacted and brought forth throughout this history. Aceste planuri ale acestor biserici care cu timpul au devenit din ce în ce mai active și au înflorit cu timpul. In the 19th century, În secolul XIX it was called the National Reform Movement. se numea Mișcarea Națională de Reformă, Began in the American Civil War. care a început în războiul civil american. So, as we trace the history of these churches, as they've integrated with the government, Deci pe măsură ce trasăm istoria acestor biserici care se integrează în guvern, at the fractal level of the priests here, la un nivel fractal al preoților aici, we see Revelation 18 being fulfilled noi now. vedem Apocalipsa 18 că începe să se împlinească. So, in the context of the priest, we've come to the perfect fulfillment of Revelation 14. Deci în contextul preoților noi ajungem la o îndeplinire perfectă a Apocalipsei 18. And what are the testing truths? Și care sunt adevărurile de testare? What is the delusion that everyone is in? Care este rătăcirea în care se află fiecare? The delusion is that they think that they are making America great, Rătăcirea este că ei se gândesc că vor face America mare. and what they're actually doing, Și ce fac ei de fapt? destroying America. Vor distruge America. They're destroying what America really should be. Vor distruge ceea ce ar fi trebuit să fie America cu adevărat. And what are the testing truths? Și care sunt adevărurile de testare? Conspiracy theories, Teoriile conspiraționale, racism, rasismul and sexism. și sexismul. These three issues are the testing truths in this dispensation. Aceste trei probleme sunt adevărurile de testare în această dispensațiune. Ellen White says Ellen White spune that it begins in America and then goes through country after country. că va începe în America și se va răspândi de la țară la țară. We can already see Noi putem vedea deja that these issues are affecting other countries. că aceste probleme afectează și alte țări. That ones that come to mind readily, really easily, Aceste țări care îmi vin repede în minte are Brazil, sunt Brazilia, Russia, Rusia, India, India, parts of Europe, părți din Europa, specifically the United Kingdom. specific Marea Britanie. So we can already see that these issues are affecting other nations Deci putem vedea deja cum aceste probleme afectează și alte națiuni in the history of the Sunday law. în istoria legii duminicale. Now, we know that this is a fractal, Deja știm că acesta este un fractal and this Sunday law issue is going to get progressively more pointed, more direct. și această problemă a legii duminicale devine din ce în ce mai directă, mai... Having begun in the United States, A început în Statele Unite, it's going to continue throughout the rest of Christendom, as Ellen White says. va continua la restul creștinătății, așa cum spune Ellen White. And we're also seeing Noi de asemenea vedem that it's not just Christendom. că nu este doar la nivelul creștinătății. We'll go to another Spirit of Prophecy quote. Vom merge la un alt citat din Ellen White. This is page 603, I think. Great Controversy. Great Controversy. Tragedia veacolului 603, Chapter 38, the final warning, page capitolul 603. 38, ultima avertizare, pagina 603. The final warning is the loud cry. Ultima avertizare este strigatul, este marea strigare. Which paragraph? Paragraph 1 and 2. Okay. So, this history here Această istorie aici is the Great Controversy, este marea controversă. chapter 38, Este tragedia veacurilor, capitolul 38, page 603. pagina 603.
And she's going to introduce this chapter by giving us Revelation 18 verses 1, 2 and 4. Ea va introduce acest capitol prin a ne da Apocalipsa 18, 1, 2, 4. Now, in the past, În trecut, this movement used to teach that Revelation 18 această mișcare obișnuia să creadă că Apocalipsa 18 was the first, second and third angel's messages. reprezenta prima, a doua și a treia solie îngerească. 18:1, first angel, 18:2, second angel, 18:4, third angel. Versetul 1, prima solie, versetul 2, a doua solie, versetul 4, a treia solie. That is just plain and simply wrong. Acest lucru este simplu greșit. The only one that we got right was that Revelation 18 verse 2 was the second angel. We got that bit correct. Singurul lucru pe care l-am sustras ca fiind corect a fost că Apocalipsa 18 cu 2 este a doua solie îngerească. Again, we make the mistake because we don't do a thus saith the Lord. Din nou am făcut o greșeală pentru că noi nu am făcut un așa zice Domnul. How readest thou? Cum citiți voi? The plain reading is straightforward. O citire simplă este clară, directă. Revelation 18 verse 1 is the second angel. Apocalipsa 18, versetul 1 este a doua solie. As Ellen White would describe it, Așa cum Ellen White ar descrie-o, it's the perfect fulfillment of the second angel. este împlinirea perfectă a celei de-a doua solie. The perfect fulfillment of Revelation 14 verse 8. Este împlinirea perfectă a Apocalipsa 11, Apocalipsa 14, versetul 8. In the English, În engleză, verse 2 begins, and he. versetul 2 începe, el, Says the same in Romanian? he, not and he. It's the pronoun Este pronumele of the person that was in the verse before. al persoanei care a fost în versetul precedent. The angel in verse 1 is the person who speaks in verse 2. Îngerul din versetul 1 este aceeași persoană care vorbește în versetul 2. So they're the same person, the second angel. Sunt aceeași persoană, a doua solie, Deci al doilea înger. If you go to verse 4, Și dacă mergi la versetul 4, it mentions another voice. menționează o altă voce. That voice is not the voice of the third angel. Acea voce nu este vocea celui de-al treilea înger. If you were to read Early Writings page 277, Dacă ar fi să citești scrieri timpurii, pagina 277, the page that we read, but you read the whole of those paragraphs, dacă ai citit toate acele paragrafe, you have to go into the next page. trebuie să mergi și la pagina următoare. It will show you that other voice is not the voice of the third angel. Îți va arăta că o altă voce nu este vocea celui de-al treilea înger. So this is the introductory thought for the Sunday law period from the Great Controversy. Acesta este primul gând pe care l-a introdus ea în tragedia veacurilor cu privire la legea dominicală. This is where Ellen White will mark Revelation 18 verses, we'll just put verse 2. Aici este momentul când Ellen White ar introduce Apocalipsa 18, versetul 2. She quotes verses 1, 2 and 4. Ea citează versetele 1, 2 și 4. The angel comes down at the Sunday law, Îngerul vine la legea dominicală, which is where the image of the beast is created. acolo unde chipul fiarei se creează. And I've explained Și am explicat how we've moved from this story, cum ne-am mutat de la această istorie, the image of the beast, before the close of probation, chipul fiarei, înainte de închiderea timpului de probă, and moved it back, și le-am mutat înapoi, where we have the image of the beast and the Sunday law. unde am avut icoana fiarei sau chipul fiarei și legea dominicală. In the past, În trecut, we saw the great test as being 9/11, am văzut că marele test ar fi 11 septembrie. and we then, in the very nebulous or hazy way, După care, într-un mod foarte nebulos așa și ezitant, incorporated 9/11 in 2015 into this image of the beast story. am adus 11 septembrie în această istorie a chipului fiarei, In 2015, the image of the beast is already here now, dar din 2015 chipul fiarei este deja complet, ready for the close of probation, gata pentru închiderea timpului de probă. which is why we've moved Revelation 18 into this history. De aceea am mutat Apocalipsa 18 în acea istorie. Just want to read what Ellen White says in this portion. Aș vrea să citim ce spune Ellen White în această porțiune. Great Controversy 603. Tragedia veacurilor 603. This scripture, Revelation 18,
Acest pasaj din Scriptură, Apocalipsa 11, points forward to a time when the announcement of the fall of Babylon, as made by the second angel of Revelation 14, is to be repeated. arată înainte către o vreme când vestirea căderii Babilonului, adusă de cel de-al doilea înger din Apocalipsa 14, trebuie repetată. With the additional mention of the corruptions which have been entering the various organizations that constitute Babylon since the message was first given in the summer of 44. Cu adăugarea mențiunii referitoare la stricăciunile care au intrat în diferite organizații care constituie Babilonul de când a fost dată pentru prima oară solia în vara anului 1844. In the early writings passage, she says the churches. In the early writings passage, she says the churches. În pasajul din scrieri timpurii spune bisericile. Here she says the various organizations. Aici spune diferite organizații. So she's shifted her language. She's changed her Ea language și-a schimbat limbajul ei from the early writings thought to the great controversy thought. și a schimbat limbajul ei de la idei din scrieri timpurii la ideile din tragedia veacurilor. One speaks specifically about the United States, and the other one now broadens it to a worldwide phenomenon. Inițial a vorbit specific despre Statele Unite, iar acum vorbește despre un fenomen mondial. A terrible condition of the religious world is here described. Este descris aici o stare grozavă în lumea religioasă. So it's gone from the churches of America to the religious world. Deci merge de la biserica din America la o religie, la lumea religioasă. So all I want us to see Deci ceea ce aș vrea să vedem is that there's this transition of thought from only America to the world. că este această tranziție de la doar America la toată lumea, mondial. So you'd have to read further to understand what the various organizations that constitute Babylon is actually referring to. Trebuie să citești mai departe ca să-ți dai seama la ce se referă aici când zice diferite organizații ale Babilonului. That's beyond the scope of this study. Este în afara scopului acestui studiu. But the point I want us to see Ideea pe care aș vrea să vedem is that we are now experiencing este că noi acum experimentăm the Sunday law legea duminicală at the fractal level of the priest. la un nivel fractal al preoților. It's showing us what these things will be like. Ne arată cum vor fi aceste lucruri. And you have to ask yourself, Tu trebuie să te întrebi pe tine, is there going to be a literal Sunday law in the future, or is there not going to be one? va fi o lege duminicală literală sau naturală în viitor sau nu? Now, if you take this story here, Dacă iei această istorie aici, this is the Sunday law aici este legea duminicală for the priests, pentru preoți. and this would be the close of probation for the priests. Iar aici ar fi închiderea timpului de probă pentru preoți. I'm not going to redraw the lines out, Nu voi redesena încă o dată desenele, but if we were to take that story dar dacă ar fi să iei acea istorie and lay it out for the Levites, și ai trasa-o pentru leviți, where would the Sunday law be for the Levites? unde ar fi legea duminicală pentru leviți? Unde? It wouldn't be Panium. 2009. It would be here. Ar fi aici, la 2019. We'll call this Raphia. Vom numi Rafia. Remember, Aduceți-vă aminte, each one of these lines fiecare dintre aceste linii, is shifted over one dispensation. când trasăm aceste linii suprapuse, fiecare marcaj este doar, cum să zic, shifted over. Moved. Va fi mișcat. Priests, Pentru Levites, fiecare. Nethinims. Pentru fiecare dispensațiune, marcajul va fi mișcat. All moved over one dispensation. Cu un singur marcaj va fi mutat. So, if this is the Sunday law here, Deci dacă aici la preoți este legea duminicală aici, this would be the Sunday law, aici de asemenea ar fi legea duminicală pentru leviți and then this would be the și Sunday law. pentru netinimi aici va fi cu un marcaj mutat. It moves over one step. Se mișcă un singur pas. This is 2014. Aici este 2014, This is 2019. aici e 2019 And I would say this is 2021. și aici acum spunem că e 2021. We don't talk about the year that often. Nu vorbim despre acel an atât de des. This is Raphia Aici este Rafia and this is Panium. și aici este Panium. So
Panium is the Sunday law for the Nethinim, Deci Panium este legea duminicală pentru netinim, which is different to what most people think. care este diferit față de ceea ce cred majoritatea oamenilor. Now, if we were to draw this line out Dacă ar fi să desenez această linie aici, for the 144,000, pentru 144.000, where does a Sunday law go? unde s-ar plasa legea duminicală pentru ei? It's right here. Este chiar aici. This is the Sunday law, Aici este legea duminicală. Daniel 11, verse 41. Daniel 11, versetul 1. Daniel 11, versetul 41. It's the waymark that comes after Panium. Este chiar marcajul care merge după Panium. So, before we ever reach this Sunday law here, Deci, înainte să ajungem la această lege duminicală aici, this one here, chiar aceasta, which will be the perfect fulfillment of Revelation 14, verse 8, care este împlinirea perfectă a Apocalipsa 11, versetul 2, we're going to have to have gone through all of these experiences first. trebuie să trecem prin toată această experiență inițială. Împlinirea perfectă a 14 cu 8. Let me see if I can find a quote for us. Haideți să vedem dacă putem vedem un citat. Great Controversy 605, it's a few pages down. Tragedia veacurilor 605. Câteva pagini mai jos. GC 605, paragraph 3. Paragraful 3. Yeah. Yeah? Heretofore, up to this point, that's the first word, Yeah. Odinioară. those who presented the truths of the third angel's message have been regarded as mere alarmists. Odinioară, aceia care au prezentat adevărul lui cele de-a treia sori îngerești au fost priviți adesea ca niște alarmiști. Their prediction that religious intolerance would gain control of the United States, that church and state would unite to persecute those who keep the commandments of God, have been pronounced groundless and absurd. Prevestirile lor că intoleranța religioasă va câștiga teren în Statele Unite, că biserica și statul se vor uni ca să prigonească pe aceia care păzesc poruncile lui Dumnezeu, au fost socotite neîntemeiate și absurde. Now, if we believe Dacă noi credem in fractals, în fractali, in these lines, the line of the priest, în aceste linii, liniile preoților, and Future for America claim that they do, și Future for America pretinde că crede, then if they do, they need to explain what these verses mean in our present history. dacă ei cred acest lucru, trebuie să-mi explice la ce se referă aceste propoziții în timpul nostru prezent. There has to be religious intolerance here in this history. Trebuie să fie o intoleranță Here. religioasă aici, în There această should istorie. be religious intolerance being exercised. Aici o intoleranță religioasă trebuie exersată. We should be able to identify and explain it. Trebuie impusă. Trebuie să fim capabili să identificăm și să explicăm asta. And it's not in the framework of Sunday. Și nu este într-un cadru al duminicii. So we have to know what rights, what freedoms are being taken away from people. Trebuie să ne dăm seama despre ce libertate sau drepturi se vorbește aici că sunt înlăturate de către oameni. There is intolerance to certain issues. Este intoleranță cu privire la anumite probleme. And that intolerance has a religious background. Și acea intoleranță are un aspect religios. The church and the state are going to persecute those who keep the commandments. Statul și biserica vor persecuta pe cei care vor să păzească poruncile. What commandments are being referred to? La ce porunci se referă aici? If you really believe Dacă tu chiar crezi that this is the Sunday law history for the priests, că aceasta este legea duminicală pentru preoți, then we should be persecuted now. deci atunci ar trebui ca noi să fim persecutați deja. God's people should be persecuted. Poporul lui Dumnezeu trebuie să fie persecutat. What is the persecution that's going on? Care este persecuția care se întâmplă acum? Because it's not about Sunday. Pentru că nu este despre duminică. We know that. Știm asta. So we don't have answers to this Deci noi nu avem răspuns la aceasta acum. when you have a framework of a literal Sunday law in this history. Când ai un cadru, o idee despre o lege duminicală în această istorie. That's not the
literală. That's not the point that I want to bring, though. Nu este aceasta ideea oricum pe care vreau să o spun. It has been confidently declared that this land could never become other than what it has been, the defender of religious freedom. S-a declarat cu încredere că această țară n-ar putea deveni niciodată altceva decât ceea ce a fost, apărătoarea libertății religioase. So in this history, Deci în această istorie, religious freedom is being taken away. libertatea religioasă este înlăturată. And many people in this movement, who used to be in the movement, Oamenii care obișnuiau să fie în mișcare, they can't even see anything wrong. ei nici măcar nu pot să observe ceva greșit. They actually thought we're coming into a new golden age. Ei, de fapt, se gândeau că intrăm într-o eră de aur nouă. This is what I want us to read. Asta aș vrea să citim. But as the question of enforcing Sunday observance is widely agitated, the event so long doubted and disbelieved is seen to be approaching. And the third message will produce an effect which it could not have had before. Dar pe măsură ce problema impunerii duminicii este discutată în ceruri tot mai largi, evenimentul de care s-a îndoit și nu l-au crezut atâta vreme se vede apropiindu-se, iar întreita solie va produce un efect pe care nu l-au avut mai înainte. So let's just read that carefully. Haideți să mai citim asta cu atenție. The event so long doubted and disbelieved is seen to be approaching. Evenimentul de care s-a îndoit și nu l-au crezut atâta vreme se vede apropiindu-se. What is that event that she's speaking of? Despre ce eveniment vorbește ea aici? The Sunday law. Legea duminicală. Hopefully we can all see that. Sper să putem vedea toți asta. So we're in a time period before the Sunday law, Suntem într-o perioadă de timp înainte de legea duminicală, because it says it's seen to be approaching. pentru că scrie aici, pare că se apropie. So before the Sunday law, Deci înainte de legea duminicală, what's happening? ce se întâmplă? Someone can see it's coming. Cineva poate să observe venirea ei, să o prevadă. And when they see it's coming, Și când văd că legea duminicală se apropie, what do? ce fac ei? They begin to agitate the subject. Încep să agite subiectul. But as the question of enforcing Sunday observance is widely agitated, Dar pe măsură ce problema impunerii duminicii este discutată în cercuri tot mai largi, the event so long doubted and disbelieved is seen to be approaching. evenimentul de care s-au îndoit și nu l-au crezut se apropie. So before 2014, Deci înainte de 2014, something must begin to be agitated. ceva trebuie să înceapă să se agite. What is getting agitated? Ce începe să fie agitat? She says, Ea spune, but as the question of enforcing Sunday observance is widely agitated. dar pe măsură ce impunerea duminicii este discutată, Yeah? So this is 9/11. deci aici este 11 septembrie, So in the history of 9/11 deci în istoria 11 septembrie to 2014, până în 2014, something needs to be agitated. ceva trebuie să înceapă să se agite. So this is the history of agitation. Aceasta este istoria agitației. What's going to get agitated? Și ce urmează să fie agitat? Despre ce? The Sunday law issue. Problema legii duminicale. And you have to identify and see it. Și trebuie să o identifici și să o vezi. Otherwise, prophecy is not going to get fulfilled. Altfel, profeția nu va fi împlinită. We see the Sunday law approaching. Vedem apropierea legii duminicale. The subject begins to get agitated. Subiectul începe să înceapă să fie agitat. And the event which has been disbelieved Și evenimentul care nu se crede lumea în el, is seen to be approaching. pare că se apropie. And now the third angel is going to begin to do a work here. Iar atunci întreita solie va produce o lucrare aici. And the third message will produce an effect which it could not have had before. Și a treia solie va produce un efect pe care nu l-am mai avut înainte. So I just want to add one point. Aș vrea să adaug o idee. I don't know why we do this, Nu știu de ce facem asta, because it's not in agreement with the scriptures pentru că nu este în acord cu Scriptura or spirit prophecy. sau spiritul profetic. Let's just read. Haideți doar să citim. Do we agree we're in this history before the Sunday law? Suntem de acord că suntem în istoria înainte de legea duminicală? We agree with Suntem that. de acord cu asta? The last part says Ultima parte spune, the third message will produce an effect într-o solie va produce un efect which it could not have produced before. pe care nu l-a mai produs înainte.
Before what? Înainte de ce? When it says before, Când zice înainte, not Sunday nu law, se referă la legea duminicală. before Înainte? the agitation Înainte de agitație. of the Sunday law. Înainte de agitația legii duminicale. Let's read carefully. Citiți cu atenție. But the question of Sunday observance is agitated. Dar pe măsură ce problema impunerii duminicii este discutată, The third message will produce an effect which it could not have had before the agitation. întreita solie va produce un efect pe care nu l-am mai avut înaintea agitației sau discuției. That tells us Asta ne spune nouă that the third angel's message is already here in this history before the Sunday law. că a treia solie îngerească este deja în această istorie, înainte de legea duminicală. And many people put 3a here. Și mulți oameni pun sosirea celei de-a trei solii îngerești aici. When we do that, Când facem asta, we need to be really careful what we mean, trebuie să fim foarte atenți la ceea ce ne referim. because that means that third angel message has only just arrived. Pentru că asta înseamnă că îngerul al treilea tocmai ce a ajuns. But we just read it's already here in this history. Dar noi tocmai ce am citit că este deja în această istorie. The way to answer that question is by understanding progression and repeat and enlarge. Modul în care poți răspunde la această întrebare este prin înțelegerea progresei și repetării și detalierii. So what I want us to see Ceea ce vreau să vedem is that there's this agitation beforehand. este că avem o agitație înainte. So you need to go back into our own history, Trebuie să ne întoarcem în propria noastră the istorie, history of this movement, istoria acestei mișcări, and you should be able to identify și tu trebuie să fii capabil să identifici if our line is correct, dacă linia noastră e corectă. that there was an agitation Atunci ar trebui să fie o agitație in this în movement această mișcare, because people could see pentru că oamenii să poată vedea that 2014 was coming. că 2014 va veni. And did that happen? Și asta s-a întâmplat, a observat? Was there an agitation in this movement? A fost o agitație în această mișcare. Because people foresaw 2014. Pentru că oamenii au prevăzut 2014. And the answer is Răspunsul este? yes. Da. There was an agitation A on the fost o subject. agitație pe acest subiect. And therefore we know Și de aceea noi știm that our line că linia noastră is in agreement with a thus saith the Lord. este în acord cu un așa zice Domnul. So we know that this is the Sunday law. Deci noi știm că aici este legea duminicală. We're in this history. Suntem în această istorie The church and state have come together, când unirea stat-biserică se petrece and it has nothing to do with a Sabbath, seventh day of the week, and Sunday, first of the day of the week issue. și nu are treabă cu a șaptea zi a săptămânii sâmbătă și prima zi a săptămânii duminica. If we're okay with that, Dacă suntem de acord cu asta, and I know some of us are struggling, și știu că unii dintre voi vi se pare greu, this agitation, această agitație, I've not labeled where it will be, nu vreau să o specific așa exact unde s-a aflat, but I'm just going to call it A in this history. dar o voi numi A în această istorie. Somewhere in that history is an agitation. Cândva undeva în această istorie se află o agitație. I'm going to take this and bring it here. Voi lua această porțiune și o voi transpune aici. Tell me if you can see in red. Spuneți-mi dacă puteți vedea în roșu. Can we all read that? Puteți vedea? Au acolo? Can we see that's where that A is? Puteți vedea unde s-a dus eu? Au. There's an agitation here Este o agitație aici, because they see the Sunday law 2014 coming. pentru că ei puteau să vadă venirea legii duminicale 2014. For the Levites, Pentru leviți, where is their agitation? unde le este agitația lor? În ce parte? Exactly correct. One over. Corect? Un interval după This is linia not preoților. complicated. Nu este complicat. Here it is. Aici este. Who was that message for? Pentru cine este acest mesaj? That agitation. Adică pentru cine este acea agitație pe linia lor? This one here. Aceasta. Who was it for? Dar pentru cine era? Nu despre ce era. For the priests. Pentru preoți. Here it is, the priests. Aici preoții. The priests. Preoții. The agitation for the priests. Agitația pentru preoți. This was for the priests. Aceasta a fost pentru preoți. AP.
Did the priests hear a message that agitated them? Au auzit preoții un mesaj care i-au agitat? Yes. Da. I'm hoping that when Sister Tess came early this year, that she covered these stories. Sper că atunci când a venit sora Tess a acoperit câteva istorii de aici. And did you cover this? Ai acoperit? Yes. Brother Aaron has covered it in this camp meeting. Fratele Arian a acoperit câteva subiecte în această întâlnire. A vorbit despre aceste subiecte. 9/11, 11 septembrie 2005, 2005, 2009, 2009, 2012. 2012. All of those dates are connected to the agitation of the Sunday law. Toate acele date au fost în conexiune cu agitația de la legea duminicală. And those of us who were in the movement at that time period were affected by that agitation. Și acei care au fost în mișcare în acea perioadă de timp au fost afectați de acea agitație. So what you need to know Ceea ce trebuie să știți is every time you get an agitation, este că de fiecare dată când aveți de-a face cu agitație, you have to give a target audience. trebuie să aveți o audiență țintă. When's the next agitation? Care este sau unde este următoarea agitație? Here? Aici? Good. Bravo. Bun. And the next one? Și următoarea? There's the next one. Mai este una pentru cei 144.000. Here. Aici. Are we okay with that? Suntem de acord cu asta? We've got all these agitations. Avem toate aceste agitații. Which one does Ellen White speak about? Despre care vorbește Ellen White aici? Despre care din aceste agitații? 1, 2, 3 or 4? 1, 2, 3 sau 4? Good. Number 4. 4. This is the one that Ellen White speaks about. Despre asta vorbește Ellen White. This is the one we just read. Asta este tocmai cea pe care am citit-o. Page 605. Pagina 605. But we need to understand it at all of these levels. Dar noi trebuie să o înțelegem la toate aceste nivele. Today in our history, Astăzi, în istoria noastră, we're here. suntem aici. We've almost finished all of this history. Aproape am terminat toată această istorie. Someone has been shouting something, Cineva a început să strige ceva, whoever it is, oricine ar fi el. whether it's the priests Fiecare preot or the world, sau lumea, the stones, pietrele, they must have been crying something. trebuia să plângă sau să strigă după ceva. Strige. What were they crying? Pentru ce strigau ei? Pentru ce strigă ei? Sau el? Let me ask a different question. Haideți să vă pun o altă întrebare. Who are they crying to? Către cine strigau? Către leviți. We're in the agitation Suntem în agitație. for the Levites. Suntem în agitația pentru leviți acum. So we'll put a Levite here. Deci voi pune leviți aici. Can we see that? Puteți să vedeți asta? So there must be some kind of agitation, Deci trebuie să se petreacă un fel de agitație, some noise, un zgomot, some message un mesaj that what's about to come. care va spune, care ce va prevedea? Sunday law. Legea duminicală. The whole point of an agitation is to wake people up. Tot scopul unei agitații este să trezească oamenii. Otherwise it doesn't serve a purpose. Altfel ar fi inutil, fără niciun scop. Come to this story here from the great controversy. Veniți la această istorie din tragedia veacurilor. It says Spune the agitation produces what? că agitația produce ce anume? It said, Spune, can you read it? Can you find it? And the third message will produce an effect. că întreita solie îngerească va produce un efect. So there's going to be an effect. Deci va fi un efect. Here, Aici, how can the third angel's message have an effect if people don't hear it? cum poate cea de-a treia solie îngerească să aibă un efect dacă oamenii nu aud? So the third angel's message Deci, a treia solie îngerească will produce an effect upon its target audience. va produce un efect asupra audienței lui țintă. If we can take that thought Dacă putem lua această idee and bring it to this story here. și să o aducem în această istorie aici, The Levites, leviții, who are the Adventists in our church, care sunt adventiști din biserica noastră,
who aren't part of this movement, care n-au auzit de mișcarea noastră, care nu sunt parte din mișcarea noastră, mai bine we're zis. 2 months away, Suntem chiar 2 luni înainte. would you expect them to have received the agitation by now? Suntem cu 2 luni înainte. Voi vă așteptați ca ei să primească agitația până acum? They've been going for 5 years. Agitația timp de 5 ani? I would argue yes. Eu aș argumenta că da. The Levites have been agitated, Leviții deja sunt agitați. either through our influence or the stones crying out. Fie prin influența noastră, fie prin strigătul pietrelor. What message have they received? Ce mesaj au primit ei, oare? What message have they received to agitate them? Oare ce mesaj au primit ei ca să-i agite? Because none of them are listening to us, Pentru că nimeni dintre cei de la biserică nu ascultă de noi. and we'll be telling them about some far-off Sunday law. Și noi le-am spus despre o lege duminicală care se află în fața noastră, If we were departe. truly agitating them, Dacă noi cu adevărat i-am fi agitat pe ei, we would have told them something's going to happen in November. i-am spune că ceva se va întâmpla în noiembrie. And the church has no idea about that. Dar biserica nu are nicio idee despre asta. So who's done the major work of agitating the Deci, Levites? cine face lucrarea majoră de agitație pentru leviți? The world, the stones. Lumea, pietrele. And what have they been telling the Levites? Și ce le spune leviților? Sunday law is Că coming. legea duminicală va veni. The papist is about to do something. Papalitatea e pe cale să facă ceva. They haven't heard any of that kind of message. Ei n-au auzit niciunul dintre aceste mesaje. And cu their Sunday papalitatea. law is coming in 2 months. Și legea lor duminicală vine în 2 luni. So how could they be ready for it Deci oare cum pot fi ei pregătiți pentru această lege? if they've never even heard that message? Dacă nici măcar nu au auzit acel mesaj. It's obvious. Este evident. It's so obvious. Este atât de evident. I don't know how people cannot see it. Nu înțeleg cum oamenii nu pot vedea. They have had a message of agitation Ei au avut un mesaj de agitație that should prepare them. care ar fi trebuit să-i pregătească, A message that came from the un world mesaj care a venit de la lume, that the Sunday law is going to be here in 2 months. care să zică că legea duminicală va veni în 2 luni pentru ei. If you believe in a thus saith the Lord, Dacă credeți într-un așa zice Domnul and you believe in these messages, și credeți în aceste mesaje, these lines, aceste linii, you know that the Levites have already been warned that the Sunday law is coming. atunci să știți că leviții deja au fost avertizați că legea lor duminicală vine. And once that happens, Și odată ce se întâmplă asta, then things need to change in their lives. atunci lucruri trebuie să se întâmple în viața lor. They need to receive a latter rain Ei trebuie să primească o ploaie târzie before they can be harvested. înainte să fie secerați. So I want us to think about that Deci aș vrea să vă gândiți la asta. as we start thinking about what a Sunday law looks Pe like, măsură ce începeți să vă gândiți cum arată o lege duminicală, how the agitation actually works, cum funcționează agitația de fapt, what the Sunday law feels like. cum se simte oare legea duminicală. We already now have 2 testimonies. Până acum am avut deja 2 martori. We know for certain Știm pentru sigur, that the Sunday law for the priests știm cu siguranță că legea duminicală pentru preoți and the Sunday law for the și Levites legea duminicală pentru leviți has absolutely nothing to do with Sunday. nu are absolut nicio treabă cu duminica. If it did, Dacă ar fi așa, we would have heard about it. noi am fi auzit măcar o dată despre asta. Who is the priest and the Levites? Cine sunt preoții și leviții? They're Seventh-day Adventists. Sunt adventiști de ziua 7. So the premier test Testul principal that comes before the close of probation, care vine înainte de legea duminicală, this is the close of probation. nu, close care of vine înainte probation. de închiderea lor de probă, The premier test that comes for the Adventist church before the close of probation testul principal care vine pentru Biserica Adventistă înainte de închiderea timpului de probă, whether you think about the priests or the fie Levites, că ne gândim la preoți sau la leviți, has got nothing to do with a law about Sunday keeping. n-are nicio treabă cu vreo lege care să susțină duminica. If it did, Dacă ar fi așa, we would have already known about it. toți am fi știut măcar până acum despre asta. And this becomes a huge problem Asta devine o problemă mare for those people who are following
the theology of Future for America. Pentru aceia care urmăresc teologia Future for America. Because what you start doing Pentru că ceea ce vei începe să faci is start playing around with these lines in a dangerous fashion. este că vei jongla cu aceste linii într-un mod periculos. Because what you're going to say, Pentru că ceea ce vei spune, if you hold on to these truths, dacă te ții strâns de aceste adevăruri, is that the test for the church is different to the test for the world. este că testul pentru biserică este diferit față de testul pentru lume. And that cannot be. Și asta nu ar fi așa. Nu se poate întâmpla asta, e incorect. We cannot have two separate tests. Nu putem avea două teste separate. It has to be the same Trebuie test. să fie același test. We've taught this from the very beginning when we spoke about first the church then the world. Am vorbit de asta tocmai de la început, când am vorbit prima dată despre prima dată biserică, după care lume. God's dealing with human beings is always the same. Procedeul lui Dumnezeu cu oamenii este întotdeauna la fel. So you keep your eyes open, Țineți-vă ochii deschiși. because as they begin to recognize the inconsistency and the problem in their message, Pentru că pe măsură ce vor recunoaște inconsistența în mesajele lor, either they will have to bury this information, fie că vor trebui să îngroape această informație, which we should not allow. noi nu ar trebui să lăsăm să se întâmple asta. We should be dealing with this agitation issue clearly and squarely. Noi trebuie să începem cu această problemă a agitației, să avem de-a face cu ea în mod clar și squarely, The escape route, hotărât. the way to get out of this problem, Modul în care poți să scapi de această problemă is to say we don't have time. este să spui că noi nu mai avem timp. If you take time setting out, Dacă sustragi setarea datelor, you don't have 14, you don't have 19. atunci nu ai 2014, nu ai nici 2019. And therefore, De aceea, we have none of this. noi nu mai avem nimic din asta. The whole subject collapses and breaks to pieces. Tot subiectul se va rupe în bucăți. You cannot take a single pin out of this structure. Din toată structura asta nu poți să iei nici măcar un simplu pin. Like a Nu poți să iei nail. nicio bucățică, niciun fir. If you take this pin out, Dacă iei acest fir afară, the whole thing will collapse. totul se va distruge, va cădea. So if Future for America Dacă Future for America, are going to maintain their position Deci on va- time setting, dacă Future for America își va menține poziția ei cu privire la setarea datelor, if they hold to the 126, the 151, dacă ei se vor ține strâns de 126, 151, if they maintain November the 9th, 2019, dacă ei vor menține 2019, 9 noiembrie, then the question needs to be asked. atunci întrebarea la care trebuie să găsim răspuns, The agitation of the Sunday law for the first group of Adventists agitația cu privire la legea duminicală pentru primul grup de adventiști and the agitation of the Sunday law for the second group of Adventists, și agitația legii duminicale pentru al doilea grup de adventiști, and there's only two groups of Adventists, sunt doar două grupuri pentru adventiști, so that means the whole of Adventism, deci asta înseamnă tot adventismul, aceste două grupuri. there was no agitation on the issue of Sunday sacredness. Până acum nu a fost nicio agitație în adventism despre ținerea duminicii. Therefore, Adventism, De aceea adventismul, its great test, marele lui test, is not a test on Sunday sacredness. nu este testul sfințirii duminicii. And if it's not a test of Sunday sacredness for us, Și dacă pentru noi nu este un test pentru sfințirea duminicii, where on earth do we get the idea that it will be for the world? de unde luăm noi ideea că pentru lume ar fi o ținere a duminicii, o problemă cu asta? then we're going to say we have two different tests. Pentru că ei vor spune atunci, avem două teste diferite. And that is in contradiction to a thus saith the Lord. Și asta este în contraziție directă cu un așa zice Domnul. It's in contradiction to line upon line. Este în contrazicere cu linie peste linie. Because if you go back to the New Testament, Pentru că dacă te întorci la Noul Testament, you see that the gospel that was given to the church was the same gospel that was given to the world. vei vedea că Evanghelia dată bisericii va fi aceeași Evanghelie cu cea trimisă lumii. One faith, O singură credință, one gospel, o singură Evanghelie, one baptism, un singur botez. whether you're a church member or whether you're a Gentile. Fie că ești un membru al bisericii, fie că ești un neam. We already have the proof. Noi deja avem dovada. If you're willing to see, Dacă ești doritor să vezi, if you're willing to accept what these lines are teaching, dacă ești doritor să accepti ce te învață aceste linii, that
the agitation for the priests că agitația pentru preoți has already happened. deja s-a întâmplat. We know we were agitated. It's an historical fact. Noi știm că am fost agitați, este un fapt istoric. In 2012, În 2012 there was an agitation that predicted the Sunday law, a fost o agitație care a prezis legea duminicală, that predicted 2014. care a prezis 2014. Today, Astăzi, that agitation acea agitație has occurred in our history s-a petrecut în istoria noastră. beginning 2018. 2018. You can go back, Poți să te întorci înapoi. but 2018 is the marker. Dar 2018 este marcajul, marca. And what have we been agitating for the past 12 months? Și în urmă, aceea a fost noi agitați în aceste 12 luni. Based upon two streams of Noi am information: fost agitați cu privire la două surse de informație. lies, Minciuni, nationalism, naționalism and sexism. și sexism. This is the testing truth. Acestea sunt adevărurile de testare. This is what the Levites are going to be confronted with. Cu asta se vor confrunta leviții. The agitation is already there. Agitația este deja acolo. We are not even speculating. Noi nici măcar nu am speculat. We're saying this is a thus saith the Am Lord. spus, acesta este un așa zice Domnul. That the agitation for the Levites, Că agitația pentru leviți, when they come to their Sunday law in 2019, când ei vor veni la legea lor duminicală în 2019, is the issue of conspiracy theories, racism, and sexism. va fi fix aceeași problemă cum a fost a noastră. Teorii conspiraționiste, rasism și sexism. And even though we didn't realize it pre-2014, Și chiar dacă noi nu am realizat asta înainte de 2014, the issues were the same then. problemele erau aceleași și atunci. However you see it, Indiferent cum le-ai fi văzut. what we do know Ceea ce știm is that for the church, este că pentru biserică, the SDA church, Biserica Adventistă, the Sunday law issue and its agitation was nothing to do with Sunday sacredness. problema legii duminicale și agitației nu are nimic de a face cu sfințirea duminicii. We have the same gospel Avem aceeași Evanghelie as the world. ca și lumea. And therefore, if we were not tested on a Sunday issue, De aceea, neither will the Nethinims. dacă noi nu suntem testați cu problema duminicii, nu vor fi nici netinimii. Let's pray. Să ne rugăm. Heavenly Father, as we bow before you, Pe măsură ce ne închinăm înaintea ta, we want to ask that you would guide and direct us. vrem să îți cerem să ne direcționezi și să ne ghidezi. Father, we are now in the agitation of the Sunday law for the Levites. Tată bun, noi suntem acum în agitația legii duminicale pentru leviți. Help us to understand the implications of what this means. Ajută-ne să înțelegem implicația ceea ce înseamnă acest lucru. We ask and pray in Jesus' Ne-a name. rugat în numele Iisus. Amen. Amin.